Înainte de a ocupa locurile, un singur verset, aș vrea să citesc și voi face apel la versetul acesta, Proverbe 4:23. Păzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea ies izvoarele vieții. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Pentru aceia care poate sunt mai puțin familiar cu seria aceasta sau cu temele din seria aceasta și de unde provin toate aceste teme, provin din întrebările care au fost la ultimul Q&A în iunie, dacă nu mă înșel, ultima întâlnire de tineri dinainte de vacanță de vară. Au fost mai multe întrebări pe care le-am preluat, le-am păstrat, le-am arhivat și din întrebările respective, practic, s-au născut tematicile, s-au născut temele pentru serii și s-a născut seria aceasta în întregime, umbrela sub care punem toate temele sau toate subiectele. Și întrebarea care a născut tema din seara aceasta este următoarea. Care e momentul cel mai potrivit pentru a fi mai apropiat fizic de cineva și a spune te iubesc? Este o ordine anume, cât de mult poți fi apropiat fizic de cineva înainte de căsătorie. Acum, n-aș vrea să sărim direct la temă, ci aș vrea să fac apel la un exemplu, o conversație pe care am avut-o cu cineva la un moment dat, deci exemplul e cât se poate de real, din viața reală. Stăteam de vorbă cu o soră mai în vârstă dintr-o biserică de pe lângă Timișoara, nu Cărpiniș, ca să nu vă faceți idei, o altă biserică, dar stăteam de vorbă cu sora respectivă. Știam că avea o nepoată care tot venea pe la biserică și la un moment dat am văzut că pe lângă nepoată mai vine și un tip care se ținea de nepoată. Am intrat în discuție, m-am luat un pic de ei, cine-i băiatul, ce caută băiatul, păi băiatul e prietenul fetei. Și eu am fost de mai multe ori în casa lor. Știam cum e casa, o casă destul de micuță, nu aveau decât 2 camere în casă. Era bunica, erau părinții fetei și fata în casa respectivă. Și l-am tot văzut așa destul de în repetate rânduri pe băiatul respectiv și zic, bun, dar acum l-am văzut cam des pe aici, el mai și pleacă acasă sau stă aici? Păi ce, nu, câteodată nu pleacă, stă aici, stă la noi. Păi și unde stă, că aveți casa mică? Păi zice, nu e nicio problemă acum pentru noi, că stă cu nepoata, dorm în același pat, dar pun perna între ei. Deci, în momentul ăsta, deci atunci, am crezut că îmi fac așa ca semaforul, era roșu-verde, toate culorile. Și am zis, dacă dumneata avea 70 și ceva de ani, dacă dumneata la 70 și ceva de ani ai trecut prin viață și crezi asta, ai trecut degeaba prin viață. Dar am zis-o direct. S-a supărat un pic bunicuța pe mine, dar chiar poți să pui perna la mijloc? Acum nu știu, vă întreb. S-ar putea unii ziceți, da, am probat. Ar fi și mai tare. Deci atunci chiar că am avea, nici n-ar mai trebui să prezentăm temă, putem trece la Q&A direct, hai să luăm întrebări și povestim, da? Poftim? Da, facem studiu de cazuri, că s-ar putea să fie mai multe studii de... Da, deci, pe de o parte e de râs, de partea cealaltă e un fel de râsul plânsul, știi, pentru că ne dăm seama de realitatea vieții în care trăim. Sunt oameni care se amăgesc singuri și cred că pot să au o limită. Merg în concedii împreună, dar noi avem o limită. E mai economic să luăm o singură cameră, să nu luăm camere separate, pentru că atunci cresc costurile. Dar nu e absolut nicio problemă, pentru că noi avem limite, noi ne știm limitele. Sau călătorim împreună cu mașina, distanțe lungi, dar noi avem limitele noastre. Sau suntem împreună de dimineață până seara și noaptea târziu și peste noapte, dar noi avem limite. Și de multe ori chestiunea și asta provoacă tot fel de întrebări. Oare chiar poți să trăiești într-o astfel de relație și să te ții de limite sau să-ți păstrezi limitele? Aici... Întrebarea asta e o întrebare care de multe ori rămâne în aer, nu neapărat fără răspuns, pentru că răspunsul există, dar uneori răspunsurile nu sunt de spus în public sau nu întotdeauna răspunsurile ne-ar face cinste, pentru că oricât credem noi că suntem de invincibili, tari și pe picioare în fața ispitelor, toți cădem. Fiecare păcătuiește, doar că fiecare păcătuiește în mod diferit. Toți avem păcate, doar că păcatele noastre sau ale mele diferă de ale voastre și ale voastrele unuia diferă de ale celorlalți. Ideea este că atunci când vorbim de limite,
Mai întâi, probabil că ar trebui să definim ce înseamnă liniile acestea roșii, linii peste care nu se trece. Acum, câți dintre voi sunteți familiari cu conceptul ăsta de linie roșie? De regulă, în presă se vorbește de s-a trecut o linie roșie din punct de vedere politic, adică în toată istoria politicii nimeni n-a îndrăznit să facă o anumită chestiune și s-a trecut linia roșie. Sau, din perspectivă geopolitică, s-a depășit o anumită linie roșie în momentul în care Rusia a intrat în Ucraina. Așa ceva, din perspectiva asta geopolitică, nu s-a mai întâmplat în perioada modernă, postmodernă. Sau sunt tot fel de chestiuni. Practic, atunci când vorbim de limite sau de linii roșii, ne referim la anumite hotare sau limite care, dacă sunt depășite, limitele respective, ar duce la daune semnificative în relație sau ar dăuna în mod semnificativ relației respective. Deopotrivă, linia roșie este un termen folosit adesea pentru o limită specifică, dincolo de care cei doi nu ar fi dispuși să tolereze niciun fel de comportament sau acțiune în continuare. Adică odată ce s-a trecut linia respectivă, mai departe, unul sau celălalt refuză să mai continue relația pentru că s-a trecut o limită inacceptabilă. Sau, dintr-o altă perspectivă, linia roșie sau limita respectivă este punctul dincolo de care încrederea, respectul sau însăși fundația unei relații este compromisă. Dincolo de linia respectivă, nu mai ai încredere în celălalt, nu mai ai respect pentru celălalt, practic toată fundația începe să crape și relația nu mai poate să se construiască într-un mod sănătos. Acum, dacă ar fi să revin la întrebarea de început, întrebarea la care am pornit cu tema asta, cât de mult poți fi apropiat fizic de cineva înainte de căsătorie? Asta este una din cele mai greșite întrebări, aș putea să o spun. Sub o altă formă am putea să punem întrebarea aceasta: cât de departe este prea departe înainte de căsătorie? Și din nou, e la fel de greșită întrebarea. Dacă vă amintiți, atunci a fost Reia Brudan, a dat exemplu cu scara, cât de departe sau cât de aproape pot să fiu de marginea scării, în așa fel încât să știu că n-am trecut dincoace. Păi sunt fix pe margine, un pic, dacă fac un pic mai în față, sunt milimetric razant cu marginea. Cât de departe este prea departe? Deja, chestiunea asta e o întrebare greșită. Întrebarea corectă sau abordarea corectă probabil că ar fi alta. Cum aș putea să mă păstrez cât mai fidel de ceea ce Dumnezeu a intenționat pentru mine înainte de căsătorie? Și asta deja e altă abordare, altă perspectivă. Asta este cu totul altă privire de ansamblu asupra problemei. Dacă prima întrebare ne face să vedem linii roșii și restricții, a doua abordare ne face să înțelegem că anumite limite sunt sănătoase pentru noi, pentru dezvoltarea relațiilor, pentru dezvoltarea noastră spirituală și nu numai a noastră personală, ci în relație cu celălalt și împreună în relație cu Dumnezeu. Acum, aș merge mai departe cu definirea conceptului de linie roșie sau de limită sănătoasă. La ce ne referim atunci când vorbim de astfel de linii roșii sau limite sănătoase? Mai întâi la o limită care ține de autonomie. Există o anumită graniță care odată trecută, ori una, ori cealaltă persoană își pierde autonomia. Și atunci, ce înseamnă autonomia aceasta? Sunt chestiuni care țin și de psihologie, în momentul în care ajunge în codependență, ori unul, ori celălalt devine abuziv față de persoana cealaltă, sau într-un mod dominator intervine sau intră cu bocanci în viața celuilalt, celălalt nu se mai vede nici autonom în relație, nu mai vede relația fiind o relație sănătoasă de comunicare, pentru că s-a depășit limita aceasta a autonomiei. Cei doi nu mai pot să gândească singur, să acționeze independent sau autonom, nu mai pot să se comporte liber, ci deja pentru că s-a trecut linia respectivă încep să fie influențați prea mult de persoana cealaltă din relația respectivă. Apoi, limita consimțământului. Când vorbim de limite sănătoase, vorbim de autonomie, vorbim de consimțământ. Ce înseamnă consimțământ? Adică îți dau voie să te apropii de mine sau îți dau voie să intervii, îți dau voie să vii în viața mea până la punctul la care eu mă simt ok, până la punctul la care simt că
Pot să-mi controlez emoțiile, pot să-mi controlez gesturile, pot să-mi controlez comportamentul, pot să-mi controlez tot ceea ce ține de felul în care funcționez eu. Dacă treci dincoace de linia respectivă, fără să-mi ceri voie, din momentul respectiv mi-am pierdut încrederea, ți-ai pierdut respectul meu, nu mai pot să am respect în tine pentru că nu ții cont de părerea mea. Sau nu, și dacă mă întreb degeaba. Degeaba îți spun care mi limita sau până unde aș vrea să mergem în relația aceasta, că tu nu ții cont de consimțământul acesta. Apoi e chestiunea care ține de încredere și acceptare reciprocă. Atunci când vorbim de limite, vorbim de, și o să ajungem un pic mai detaliat, un pic mai încolo, vorbim de anumite chestiuni care se comunică și fiecare își comunică emoțiile, nevoile, fiecare își comunică limitele pe care le are celuilalt, pentru că o relație este ca un fel de drum cu dublu sens. Nu doar unul profită, celălalt e manipulat și ca o păpușă trasă de butoane și de sfori, ci fiecare din cei doi are deopotrivă responsabilități în relații și beneficii din relația respectivă. Și atunci limita sănătoasă este acea limită până la care sau de la care s-ar trece mai departe când niciunul din cei doi nu ar mai putea să beneficieze în aceeași măsură de relația respectivă. Adică unul beneficiază și celălalt e manipulat. Sau unul profită, celălalt deja a devenit așa un fel de păpușă pe care primul o gestionează, o trage de sfori. Și apoi mai există o chestiune sau o limită în conceptul ăsta de limite și limite sănătoase, și anume limita de protecție. Când vorbim de limita de protecție, este acea limită de la care dacă se trece, fie se ajunge la abuz emoțional, abuz fizic, fie se poate ajunge chiar mai departe de atât sau mai grav de atât. Limita aceasta a protecției este din nou o limită sănătoasă într-o relație și cei doi și-o comunică și spun ok, până la punctul ăsta pot să-ți permit, dar de la punctul ăsta deja, și nu vreau să mă repet, săptămâna trecută am vorbit despre stegulețe roșii. Un steag mare care flutură e atunci când apare abuzul sau manipularea. Deci când am dat de abuz, când am dat de manipulare într-o relație, din momentul respectiv, primul lucru e să mă opresc, să nu mai merg mai departe în relație, ca să-mi dau un pic de timp de gândit și după ce m-am oprit și am analizat, eventual cântăresc bine dacă relația respectivă mai merită sau nu mai merită. Pentru că mi-e suficient, spuneam data trecută, mi-e suficient un singur steag roșu ca să ajung în punctul la care să iau o decizie. Nu am nevoie să fiu colecționar de stegulețe roșii. Cât de importantă e stabilirea și comunicarea limitelor sănătoase înainte să fie nevoie de ele. Și dacă ar fi să repet chestiunea aceasta, limitele le stabilim nu în momentul în care se întâmplă anumite lucruri, ci limitele le stabilim dinainte să se întâmple și le și comunicăm. De ce? Pentru că în funcție de limitele pe care le așezăm în relația noastră, se formează cadrul în care se dezvoltă relația respectivă bazată pe responsabilități și beneficii deopotrivă. Limitele sunt cele care formează cadrul dezvoltării relației din perspectiva responsabilităților și a beneficiilor. Practic, în funcție de limite, limitele permit persoanelor să stabilească așteptările clare pe care le au unul de la celălalt și ajută într-un fel la prevenirea conflictelor sau a neînțelegerilor. Păi am crezut că tu o să faci chestiunea asta, ba eu am crezut că tu o să faci chestiunea asta. În momentul în care punem anumite limite în relație sau stabilim clar care e cadrul relației, nu mai intervin aceste neînțelegeri sau conflicte care au de face cu așteptări nerealiste sau așteptări care nu au fost comunicate bine. A doua chestiune, limitele dezvoltă cadrul de respect și de încredere. Respectul este piatra de temelie a oricărei relații sănătoase. Nu există relație sănătoasă fără respect. Nu există relație sănătoasă fără încredere unul în celălalt. Și atunci comunicarea clară a limitelor dinainte de a începe relația sau stabilirea foarte clară a limitelor face ca încrederea și respectul să se păstreze în relația respectivă. Apoi limitele asigură confortul fizic și emoțional. În momentul în care am stabilit limite într-o relație și am ajuns de comun acord care ne sunt limitele, până la ce punct vrem să mergem, care este punctul de la care nu vrem să trecem sau de unde nu vrem niciunul dintre noi să abdicăm, când am stabilit foarte clar chestiunea aceasta, în relația respectivă mă simt protejat, fizic și emoțional, pentru că știu că nu o să ajung în situația în care celălalt să facă lucruri pe care nu vreau să le facă.
Am stabilit de la început lucrurile astea, am căzut de comun acord amândoi și atunci și din punct de vedere fizic și din punct de vedere emoțional sunt într-un spațiu de siguranță, tocmai pentru că am comunicat de la începutul relației limitele respective. Apoi limitele, într-un fel, eficientizează comunicarea. Și atunci când vorbim de eficientizarea comunicării, dacă le-am stabilit de la început, mi-e mult mai ușor să vorbesc despre ele pe parcurs, altfel e ca și cum tot schimbăm regulile în timpul jocului. Mai apare o regulă nouă, trece săptămâna, mai vine încă o regulă nouă, mai trece săptămâna, mai vine încă o limită nouă și niciodată nu știi exact în ce cadru ești și nu știi cum să comunici cu celălalt, că tot timpul inventează ceva sau scoate ceva de la naftalină. Dacă de la început s-au comunicat limitele, atunci pe baza limitelor comunicat de la început se dezvoltă în cursul relației toată comunicarea. Și apoi, așa cum spuneam mai devreme, reduce oarecum comunicarea aceasta, stabilirea dinainte de a începe relația, stabilirea limitelor, reduce riscul de codependență și încurajează autonomia în relație. Fiecare are creier, fiecare poate să gândească, fiecare poate să ia decizii, fiecare e responsabil de deciziile pe care le ia și, deopotrivă, fiecare e responsabil de consecințele deciziilor pe care le ia. Și atunci toate chestiile acestea vin la pachet, dar dacă le-am comunicat de la început și am stabilit de la început care sunt limitele, liniile peste care nu trecem, avem cadrul de autonomie pe parcursul relației și reducem riscul de codependență. Foarte interesant e, și aici, așa cum spuneam, sunt puține cazuri în Biblie pe care am putea să le luăm, să le aducem în secolul nostru, pentru că nu se potrivesc nici chestiunile culturale, nu se potrivesc nici detaliile textului. Sunt multe lucruri care nu se potrivesc așa, luate unul la unul exemplele cu vremea noastră, dar se potrivesc niște principii. Și fac apel la relația dintre Rut și Boaz și foarte interesant, în relația dintre Rut și Boaz, cum se dezvoltă relația asta, totul pornește de la o Naomi care înțelege ce înseamnă limite sănătoase. Și înainte ca Rut să-l întâlnească pe Boaz, și înainte ca Boaz să o vadă pe Rut, și înainte ca cei doi să înceapă să comunice pe câmp în momentul în care Boaz își culegea grânele și așa mai departe, înainte să se întâmple chestiunea din noaptea în care Rut se duce la picioarele lui Boaz, îi descoperă picioarele și se învelește cu pătura și stă la picioarele lui, înainte să se întâmple toate chestiunile astea, Naomi așează limite și o învață pe Rut și îi zice, ok, dacă vrei să-ți fie bine în relația asta, atunci trebuie să știi foarte bine care sunt limitele. Ce poți să faci și ce nu poți să faci în relația asta. Cum să te duci în așa fel încât nici să intri cu bocanci în viața omului și după aceea să zică că ești o femeie ușoară, nici să nu să uite prin tine sau pe lângă tine și pur și simplu să nu te vadă că ești acolo pe câmp și să nu se dezvolte absolut nimic, ci lucrurile să fie undeva la mijloc, dar într-o limită sănătoasă sau cu limite sănătoase. Și aici vedem chestiunea și asta e și aplicația la ce am spus până acum. Înainte de a dezvolta o relație, trebuie stabilite limitele. Din momentul în care mă gândesc să am un prieten sau să am un prieten, dinainte să mă gândesc că duc relația prieten-prietenă undeva mai departe, înspre iubire, înspre o manifestare altfel a dragostei, suntem iubiți de data asta sau din grupul mare ieșim, formăm un cuplu, înainte să se întâmple chestiunile astea, trebuie să discutăm și să vedem care e cadrul limitelor, care sunt limitele pe care ni le stabilim. Pentru că de limitele acestea depinde sănătatea relației de mai târziu. Așa cum spuneam, dacă stabilim limite sănătoase, atunci se dezvoltă respectul și încrederea, avem cadrul acesta bine definit al așteptărilor și responsabilităților, suntem asigurați de un confort fizic și emoțional, e încurajată autonomia, se reduce riscul de codependență și este eficientizată comunicarea. Care ar fi câțiva pași concreți? Și aici vreau întâi să-i enumăr și după aceea să dezvoltăm un pic pașii respectivi. Pași concreți pentru o relație cu limite sănătoase. 1. Setează granițe fizice clare. Revin la chestiunea aceasta. 2. Identifică de la începutul relației cauzele care pot declanșa dorințe sexuale și care pot duce la ispitire. A treia chestiune. Conștientizează nevoia de a fi o mărturie și un exemplu pentru alții și din perspectiva asta relațională. A patra chestiune.
discută limitele pe care ți le impui, nu doar cu partenerul, partenera, ci și cu alți mentori sau credincioși maturi din punct de vedere spiritual. Și a cincea chestiune, al cincilea pas spre o relație cu limite sănătoase, caută întotdeauna în timpul relației sau pe parcursul relației creșterea și zidirea duhovnicească mai mult decât pasiunea oarbă. Și acum, dacă ar fi să le luăm pe rând, primul pas, spuneam, setarea unor granițe fizice clare. Încă dinainte să intru într-o relație de prietenie sau de iubire și să am prieten, prietenă, iubit, iubită, ar trebui să mă gândesc foarte clar până unde vreau să merg sau în ce ritm vreau să îmi propun să merg cu apropierea fizică față de persoana cealaltă. Dacă ținutul de mână e ok, ce urmează după ținut de mână? Îmbrățișări, după îmbrățișări ce urmează? Sărut, după sărut ce urmează? Mângâieri intime, după mângâieri intime ce urmează? În ce ritm vreau să mă duc cu chestiunile astea? Dar chestiunile astea ar trebui să mi le propun dinainte sau ar trebui să le gândesc dinainte de a intra în relația respectivă, până unde vreau să merg. Sunt persoane care sunt foarte atente și spun, ok, pot să îmi permit sau mă gândesc dinainte că dacă ar fi să am un iubit sau o iubită, mi-aș permite să merg de mână, dar nu aș vrea să-l sărut sau să sărut până la căsătorie. E limita pe care cineva și-a impus-o și știu persoane care și-au impus limita asta și au spus, până la căsătorie nu vreau să ne sărutăm. Acum sunt alții care ar gândi și poate că aici deja mintea poate să meargă în tot fel de direcții, că așa suntem noi curioși și inventivi și artiști la chestiunea asta. Ok, dacă tot ne sărutăm, cât să fie de lung? Că dacă e numai așa pe obraz, ai țucat-o și gata, ai plecat mai departe, nu mai are lucru, da? Dar dacă noi pe obraz, e numai un sărut simplu și inofensiv, nevinovat, nu duce mai departe, sau număr secundele, zic, îmi propun numai până la 5 secunde, știi? Și în mintea mea, 1, 2, 3, 4. Apropo, știți definiția științifică a sărutului? Sunt chestiuni care nu pot să fie definite neapărat științific sau matematic. Matematic poți să definești anumite lucruri, științific poți să definești alte lucruri, dar multe lucruri nu poți să le definești decât personal sau printr-o experiență personală. Spunea aceea, dacă ai vrea să definești sărutul din perspectivă științifică, ai zice în felul următor: sărutul este o apropiere a buzelor a două persoane, după care urmează un schimb de fluide și de dioxid de carbon. Cum ar fi un băiat să stea de vorbă cu o fată și să-i spună, n-ai vrea să ne apropiem buzele, să facem schimb de fluide și de dioxid de carbon? Ar suna interesant, nu-i așa? Dar asta e partea științifică. De asta, când vorbim de anumite chestiuni, lăsăm la o parte știința și încercăm să ducem într-o altă zonă a definițiilor, și anume definiția asta experiențială, a experienței vieții. Când vorbim de chestiuni de felul acesta, nu numai de săruturi, ci și de îmbrățișări sau alte forme de apropiere fizică, automat ne gândim și la ce anume pot să stârnească astfel de apropieri. Și atunci ideea e cât de mult îți trebuie ca să fii stârnit. Spune Solomon în Cântarea Cântărilor, în momentul în care vorbește, și în mai multe rânduri apare chestiunea acolo sau expresia asta, nu stârni dragostea până nu vine ea. Cu alte cuvinte, nu stârni anumite pofte până când nu-i contextul potrivit în care să duci până la capăt ceea ce începi. Și asta e o chestiune care ține de felul în care ne stabilim limitele la început. Din punct de vedere fizic, care sunt limitele pe care mi le stabilesc în relație cu celălalt? Cei doi trebuie să știe, de fapt amândoi ar trebui să știe și amândoi să fie de comun acord, încredințați în privința limitelor și limitele să fie comunicate foarte bine. Pentru că dacă unul își dorește doar să meargă de mână cu celălalt și celălalt ar zice, eu vreau, pentru el n-ar fi o problemă dacă ne-am sărutat, să ne-am îmbrățișa, din momentul respectiv intervine tensiune, s-ar putea să fie frustrări, pentru că unul e frustrat că celălalt vrea mai mult, celălalt e frustrat că primul nu înțelege și probabil că nu îl iubește, că dacă l-ar iubi sau ar trece peste limita respectivă. Și atunci frustrările și tensiunea și toate chestiunile astea duc la conflicte și automat duc la
s-ar putea să ducă poate chiar la despărțire sau să ducă la desfințarea relației respective sau clătinarea de pe fundament, de pe temelia relației respective. O chestiune foarte importantă când vorbim de granițe fizice clare, mai ales când vorbim de atingeri, mângâieri sau altfel de contact, mai ales pe zonele intime sau când ne ducem deja în direcția zonelor intime, cred că aici chestiunile trebuie să fie discutate foarte clar la începutul relației și chestiunile de felul acesta n-ar trebui să existe într-o relație creștină. Pentru că oricât de mult își calculează cineva, numai 3 secunde, din secunda 4 deja s-aprinde focul. Oricât de mult și-ar calcula cineva, sunt tipuri de atingeri sau limite fizice pe care dacă le-ai depășit, de unde se stârnesc anumite emoții, sentimente și hormonii lucrează deopotrivă și au grijă să facă asta și după aceea e foarte greu să mai oprești lucrurile. Spunea aceea un cuplu american, spunea în momentul în care ne-am împrietenit, noi am stabilit foarte clar care sunt limitele și din punct de vedere fizic. Și am zis, ok, chiar dacă uneori rămânem singuri într-o încăpere sau suntem singuri pe canapia și ne uităm la film sau facem tot fel de chestiuni de genul ăsta, zicea, în momentul în care suntem prea aproape să facem anumite lucruri și unul sau celălalt își dă seama că lucrurile s-ar putea să meargă într-o direcție potrivită, zice, noi am luat decizia asta ca instantaneu și fără explicații, să ne ridicăm, ori unul, ori celălalt. Cine simte că deja nu mai poate să stea acolo, se ridică și pleacă. Face câțiva pași, se duce afară, trage un pic de aer și după aceea și vine înapoi. Sau ies amândoi în public și se plimbă prin public, pentru că acolo sunt scutiți, poate de alte chestiuni pe care le-ar face dacă rămâne mai departe singur pe canapeaua respectivă. Și spunea, de multe ori mi s-a întâmplat în relația noastră dinainte căsătorie, spunea el, americanul respectiv, spunea, de multe ori mi s-a întâmplat că pur și simplu, prietena mea care uita de limita asta și de ce am discutat la începutul relației, rămânea în mască, eu mă ridicam brusc de pe canapea și dispăream și se uita după mine, nu știa ce s-a întâmplat și după aceea își aducea aminte, zicea, ok, mai bine că a plecat decât să mergem mai departe, să trecem de o limită pe care de la început am convenit că nu o să o trecem. Deci când vorbim de granițe fizice, chestiuni fizice, lucrurile acestea trebuie să fie foarte clare încă de la începutul relației. Nu pe parcurs stau să mă gândesc în timp ce deja o țin de mână sau o țin în brațe, stau să mă gândesc, mă, e ok, nu e ok, n-am discutat despre asta, nu știu, se simte în siguranță, nu se simte în siguranță, simte cumva că mă duc prea mult sau merg prea departe, s-ar putea ca să n-aibă curajul să-mi spună pentru că e frică și nu vrea să mă supere. Când n-am discutat de la începutul relației chestiunile astea, e periculos după aceea parcursul relației să mai deschid discuția, pentru că ori eu sunt frustrat, ori ea e frustrată, ori apar tensiuni și ceartă, ori deja lucrurile scapă de sub control, ori trecem limite pe care nu ne-am dorit să le trecem mai departe. O a doua chestiune, spuneam, un al doilea pas pentru o relație cu limite sănătoase. Primul, spuneam, setează de la început granițe fizice clare. Al doilea pas, identifică foarte clar de la început cauzele care pot declanșa dorințe sexuale sau care pot duce la ispită. Și aici vorbim de mai multe contexte. Un context poate să fie acela când cei doi, ca și cuplu, sunt singuri și nu nimeni altceva prin preajmă. Poate că au rămas singuri acasă, poate că sunt singuri în mașină, călătoresc pe o distanță mai lungă, s-ar putea să fie singuri undeva într-un parc și nu nimeni prin preajmă, dar în momentul în care sunt singuri, dacă își dau seama că singurătatea asta sau izolarea de ceilalți, de privirea celorlalți, poate fi o cauză care să ducă la trecerea unor limite sau unor linii roșii, atunci e posibil ca amândoi să decidă de comun acord că nu vor să rămână niciodată singuri. Sau dacă cumva sunt în situația de a fi singuri, mai bine să fiecare la casa lui sau fiecare pe drumul lui, sau mai cheamă un prieten sau se duc într-un grup sau găsesc soluții, că soluții sunt întotdeauna, dar pentru unii s-ar putea ca asta să fie una din cauze care declanșează mai departe dorințe care duc la ispitire. Statul împreună fără să fie ceva prin preajmă. Sau altă chestiune, întâlnirile la anumite ore când chiar nu-i nimeni prin preajmă. Întâlniri de noapte sau întâlniri în zone izolate sau tot felul de contexte din astea în care n-ai cum să te întâlnești cu cineva, n-are cum să te vadă cine ce
ce faci și atunci mintea poate să-ți o ia razna. Sau mai e o chestiune care ține în mod special de băieți când e vorba de fete. Acum fac fetele, dar sunt afectați băieții. Numai relația în ultima instanță e afectată. S-ar putea, și dacă stau bine să mă gândesc, că în ultima perioadă chiar se mai echilibrează lucrurile în privința asta, când vorbim de elemente vestimentație, s-ar putea, zic, să se mai echilibreze lucrurile. Până acum era tot mentalitatea asta sau prejudecata asta că băieții se uită la fete, dar și fetele se uită la băieți, să știți. Și fetele se uită la anumite piese de vestimentație. Știu băieți care chiar așa căutau să impresioneze pe fete, își luau haine cu 2 mărimi mai mici, pocneau pe ei, dar să-și arate mușchii, să vadă pătrățele, șoldurile și așa mai departe. Deci sunt chestiuni de vestimentație care pentru unii pot să fie provocatoare și atunci dacă poate ea nu se gândește neapărat că felul în care se îmbracă îl provoacă pe el, dar el comunică într-un mod sănătos chestiunea asta și stabilesc de la început și zic, uite, dacă o să vii tot cu decolteuri sau dacă o să vii tot în ținute din astea de așa, mi-e greu să stau pe lângă tine. Și n-avem decât 2 variante, deci ori o frigem, o sărim orice limită, ardem orice rezistență, ori dacă nu, fiecare la casa lui și sau eventual te duci și te schimbi, pentru că e greu să stau pe lângă tine în felul ăsta. Sau ar putea să fie și invers. Sunt situații în care, și vorbim concret și vorbim pe cazuri concrete și am auzit discuții de genul ăsta în tot fel de cupluri, situații în care ea nu s-au pus limita asta ca el să nu folosească neapărat anumite parfumuri, pentru că pentru ea un anume parfum o duce deja într-o altă zonă și pornește imaginația și nu poate să stea în prezența lui în momentul în care miroase bine, arată bine, totul e bine și frumos. Și atunci îi pornește imaginația. Dar asta ține de identificarea celor contexte sau cauze care pot să declanșeze anumite dorințe care duc la ispită. S-ar putea ca aici să completați lista cu multe alte lucruri. O a treia chestiune, spuneam, pentru o relație cu limite sănătoase, e nevoie să conștientizăm că trebuie să fim ca și creștini, ca și copii al lui Dumnezeu, să fim o mărturie și un exemplu pentru ceilalți prin relația noastră. În momentul în care se uită alții care sunt mai slabi din punct de vedere spiritual sau mai tineri ca noi sau alții care poate încă n-au pășit pe drumul relațiilor așa cum am pășit noi și ne iau ca model, ca și exemplu, ce învață de la noi? Învață că poți să-ți faci de cap, poți să trăiești oricum, că până la urmă Dumnezeu e plin de har, Dumnezeu iartă, Dumnezeu îți dă și a doua șansă și a treia, așa câta șansă ai tu nevoie, că Dumnezeu e un Dumnezeu al șanselor multiple. Ce învață altcineva de la relația mea cu partenerul, partenera? Și aici, pentru o relație sănătoasă, cu limite sănătoase, trebuie să conștientizez în permanență că eu vreau, nu vreau, sunt o mărturie și un exemplu pentru alții. Uneori sunt pentru că îmi propun să fiu și în mod intenționat fac chestiunea asta, dar de cele mai multe ori suntem mărturie sau exemplu pentru alții, fără să ne dăm seama. Oamenii oricum ne urmăresc, oamenii oricum se uită la noi, oamenii oricum ne iau ca și model sau învață ceva din viața noastră sau din relația noastră. Așa că, pe măsură ce conștientizăm mai mult că suntem o mărturie și un exemplu pentru alții, ne dăm seama că avem nevoie de limite sănătoase și aici aș putea să dau câteva exemple, spunea, și au tot de la un cuplu de americani care au gândit chestiunea asta înainte de căsătorie și au spus, pentru că erau destul de mulți prieteni noștri care priveau la noi și la relația noastră, ne cunoșteau din biserică, știau de mărturia noastră, eram chiar implicați în slujire și se uitau așa foarte fain la noi. În momentul în care ne-am împrietenit și am început să construim relația noastră, deci de multe ori a trebuit să călătorim și a trebuit să călătorim distanțe lungi. De multe ori am fost puși în situația în care ne gândeam să facem economie de bani, să închiriem o singură cameră și nu 2 camere, în momentul în care călătoriam în diverse alte zone, fără părinți, fără prieteni, eram doar noi 2. Și de fiecare dată, spunea americanul ăsta, de fiecare dată m-am gândit, dacă prietenii noștri o să ne întrebe, ok, unde ați fost, cu cine ați fost, unde ați stat în aceeași cameră, ați stat în camere diferite, nu o să
ne creadă neapărat pe cuvânt dacă o să le spunem, da, am călătorit împreună, dar am păstrat distanța, fiecare pe scaunul lui, am călătorit împreună, am și locuit în aceeași cameră ca să împărțim costul, să nu dublăm costul chiriei, dar eu am dormit pe jos, ei au dormit în pat, la baie am mers separat, n-am mers amândoi deodată la duș și alte chestiuni. De ce să trebuiască să dau explicații, spunea americanul ăsta, prietenilor, și să-mi pierd mărturia? Și să dau de înțeles ceva ce n-ar trebui să dau de înțeles, când atât de simplu mi-a fost să evit chestiunile astea. Ori de câte ori am călătorit, am mai luat pe cineva cu noi. Să nu fim numai noi doi, să mai fie și un prieten sau să mai fie cineva acolo care să fie cu noi. Ori de câte ori am închiriat ceva, am închiriat camere separate, pentru că fiecare cu camera lui a fost cea mai ușoară soluție, cea mai simplă soluție de a demonta orice fel de bârfe, zvonuri sau alte discuții și să trebuia să dăm răspunsuri pentru chestiunea asta. Conștientizăm nevoia aceasta de a fi mărturie și exemplu pentru alții. Apoi, o altă chestiune, spuneam, un alt pas pentru limite sănătoase în relații, are de a face cu discutarea acestor limite cu mentori maturi din punct de vedere spiritual, cu persoane care sunt mature din punct de vedere spiritual. S-ar putea ca uneori pentru noi limitele să fie mai largi sau să fie mai departe și să vină cineva care e mai în vârstă să zică, ok, poate că nu te gândești acum, dar dacă îți pui limita asta, ești sigur că limita asta nu te duce mai departe decât te-ai gândit tu. S-ar putea să ne pună întrebări și răspunsurile la întrebări să ne dăm tot singuri. Nu vine ei neapărat cu răspunsurile, dar așa e în coaching. Un coach foarte bun nu vine cu răspunsurile, ci vine cu întrebările bune. Știe cum să-ți pună întrebările în așa fel încât tu să-ți răspunzi singur la problemă. Și, de fapt, când îți răspunzi singur, atunci nu ai nevoie să fii convins, că te convingi singur. Dacă îți dă altcineva răspunsurile, trebuie să te și convingă, să-ți argumenteze. Când îți răspunzi singur la întrebări, ești dezarmat. Și atunci, când stăm de vorbă cu alții, cu oameni maturi din punct de vedere spiritual, le mărturisim limitele, stăm de vorbă despre limitele noastre, suntem cinstiți cu ei. Dacă nu suntem cinstiți, noi avem de pierdut. Dacă fentăm sau dacă nu le spunem tot adevărul, tot noi avem de pierdut. Dăm socoteală, cerem sfaturi. E chestiunea asta de accountability, care deja începe să funcționeze din ce în ce mai mult și în România, sau generația asta care vine mai nou, generația mai tânără, unde, de fapt, partea cea mai importantă de la dare de seamă nu este faptul că ai pe cineva, dai socoteală și chiar în momentul în care ai dat-o de gard, poate să te ajute să ieși din groapa respectivă, ci darea de seamă mai are o chestiune foarte importantă, chestiunea de prevenție. Știu că mă voi întâlni și pentru că nu vreau să-mi fie rușine în momentul în care mă întâlnesc cu persoana respectivă, mă abțin. Sunt ispitit, mă dau de ceasul morții, dar mă abțin pentru că știu că săptămâna viitoare stau de vorbă și nu pot să-l mint, nu pot să fentez discuția, nu pot să mă uit în ochii lui dacă lucrurile nu sunt ok, nu pot să... Și atunci mai degrabă caut să mă abțin, caut să-mi păstrez limitele sănătoase pentru că știu că am pe cineva în față de care dau socoteală. Și al cincilea pas, spuneam, pentru o relație cu limite sănătoase, e căutarea aceasta a creșterii și a zdirii spirituale, practic în cadrul relației. Și foarte interesantă chestiunea asta. Dacă cei doi se roagă împreună, întrebarea e, oare mai rămâne așa de mare ispita asta de a călca granițele? Că e destul de interesant. Acum să te rogi și 5 minute mai târziu să faci altceva. Trebuie să fii, nu știu, cât de... acum nu știu dacă neapărat sociopat e definiția sau schizofrenic, nici nu bipolar. În fine, sunt mai multe direcții din astea. Nu. Deci am semnale de la specialiști că nu vorbesc pe lângă, dar ideea e că trebuie să ai o problemă mare. Să numai ce te-ai rugat și ai stat pe genunchi cu celălalt și v-ați rugat pentru relația voastră și v-ați rugat să vă dea Dumnezeu călăuzire, să vă pună Dumnezeu să alinieze toate astrele ca relația să meargă bine mai departe și mai departe, te ridici de acolo de pe genunchi și te pucă gândul la prostii. Deci ceva nu e în regulă dacă e așa. Deci rugăciunea protejează relația, cititul împreună cu celălalt, treci prin Scriptură și povestești pasajele pe care le citești, împărtășești din gândurile pe care Dumnezeu ți le dă, din pasajele pe care le citești, le împărtășești cu celălalt și atunci rugăciunea împreună, cititul împreună sau poate chiar un pas mai departe, slujitul împreună într-o anumită comunitate, toate chestiunile acestea fac în așa fel încât relația să nu se concentreze doar pe hormoni, dragoste, pasiune și așa mai departe, cât de fericiți suntem împreună, ci relația să aibă și un alt fel de fundament, un fundament spiritual, duhovnicesc. Și aici e
plusul pe care îl aduce rugăciunea, citirea, slujirea și așa mai departe, care sunt cauzele cele mai frecvente ale încălcării limitelor sănătoase. La chestiunea asta o să mai revenim la întrebări și răspunsuri la final. Apropo, seara asta vreau să termin un pic mai repede, am mers așa mai în viteză, pentru că vreau să lăsăm un pic mai mult timp pentru întrebările de la final. Doar enumăr câteva din cauzele cele mai frecvente ale încălcării limitelor. 1. Imaturitatea spirituală. Poate că e una din cauzele cele mai frecvente. Oameni care sunt imaturi din punct de vedere spiritual, e clar că au probleme cu principiile și valorile, pentru că n-au crescut din punct de vedere spiritual, nu sunt stabilizați spiritual, n-au un fundament spiritual și atunci pentru ei nu e așa o problemă dacă țin sau nu țin la principii și valori. Și în mod special în relația cu celălalt. Inconsecvența în păstrarea principiilor și valorilor biblice. Acum mă țin, peste 5 minute nu mai am căzut în fața ispitelor. După 3 zile din nou mă țin de principii, peste săptămână iar am căzut. Și suișurile și coborâșurile dovedesc inconsecvență, adică nu sunt statornic, nu sunt hotărât și până la urmă nu știu ce vreau de la viață, nu știu ce vreau de la relația cu celălalt. Mai e o cauză foarte interesantă, așa nume teribilismul care nu ține cont de consecințe. Nu mă interesează ce se întâmplă. Asta este o viață, sunt tânăr, toți fac la fel, nu cred. Cred că sunt mincinoși aia care zic că se păstrează până la căsătorie. Nu cred că există cineva care să n-aibă gânduri păcătoase, să n-aibă ispitiri. Nu cred că cineva care chiar așa să fie prieten de luni de zile și nu s-au sărutat niciodată, nu s-au îmbrățișat, nu s-au mângâiat, n-au ajuns ei în chestiunile astea. Probabil că s-au ascuns suficient de bine că n-am aflat noi, dar nu cred că e cineva care... Și atunci teribilismul ăsta și inconștiența care frizează oarecum logica, îi duc pe unii în zona în care nu-i mai interesează nici consecințe. Ce s-ar putea întâmpla dacă... Nu mă interesează. Sunt unii care ajung în astfel de situații datorită fricii de respingere, pentru că au o stimă joasă de sine, nu se văd ei nu știu cât de grozav. Dacă l-am ratat și pe ăsta, rămân nemăritată. Sau invers, dacă am ratat-o și pe asta, nu mai însor până la 40 de ani. După ce măsoară babele. Și de frica de a rămâne singur sau pentru că există stima asta așa de scăzută, nu avem încredere în capacitatea noastră, nu știm cine suntem în relație cu Dumnezeu, nu știm care e valoarea pe care Dumnezeu a pus-o în noi, nu știm că Dumnezeu până la urmă poate să deschidă uși și să închidă uși, nu știm că Dumnezeu are soluții pentru fiecare și poate să aibă pregătit ceva bun pentru fiecare. Când nu știm chestiunile astea și ne afectează, atunci practic suntem dispuși să trecem peste orice limită, orice îmi cere fac, orice vrea îi ofer, nu mă interesează, nu mai pun piciorul în prag și nu există niciun fel de limită în relația noastră pentru că nu vreau să rămân singură și nu vreau să-mi distrug viața în felul ăsta. Mai e o altă chestiune sau o altă cauză care duce la încălcarea limitelor și anume lipsa experienței în relație. Aici, asta se întâmplă în mod special la persoanele care n-au avut niciodată un prieten sau o prietenă, se aruncă cu capul înainte într-o relație din asta, fără să stea de vorbă prea mult cu persoane care au mai multă experiență, fără să se sfătuiască, fără să asculte uneori chiar de vocea prietenilor sau a celor din preajmă care le vor binele, se aruncă cu capul înainte în relația respectivă și iau așa, de bun, tot ce se întâmplă în relația respectivă. Ei nici măcar nu știu, e bun, nu e bun, dar asta este. Mă gândesc că așa trebuie să fie într-o relație. Că unul trebuie să cedeze sau că celălalt trebuie să cedeze sau că dacă ai călcat niște principii sau niște valori sau că ai trecut peste niște limite, probabil că așa se întâmplă, că nu știu, nu am experiența asta a relațiilor și atunci lipsa de experiență pe unii duce în situația în care calcă orice fel de limită. Aici aș reveni la un verset din Scriptură sau la un concept mai degrabă din Scriptură, un principiu din Scriptură, în momentul în care Pavel zice, nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt? Nu poți să faci ce vrei tu cu trupul tău. Nici cu mintea, nici cu inima, cu sufletul, nici cu sentimentele, cu emoțiile, cu nimic din ceea ce ține de tine, nu poți să faci ce vrei tu. Noi nu trăim pentru noi suntem ai noștri, nu ne aparținem nouă ca să facem ce vrem noi.
și de multe ori există chestiunea asta, poate chiar față de părinți, cel mai adesea față de părinți, o spunem, deja am o vârstă, trăiesc cum vreau eu de acum. Ok, până la 18 ani sau până la 14 ani am crescut cum ați vrut voi, de acum eu fac ce-mi place, eu trăiesc cum vreau eu, am și eu sentimente, am și eu emoții, am și eu nevoi. Și chestiunea asta uneori ne denaturiază identitatea și mai faptul că, sau apartenența și mai faptul că de fapt noi nu suntem ai noștri. Trupul nostru nu e al nostru, emoțiile noastre nu sunt ale noastre. Dumnezeu este Cel care e proprietarul și al trupului și al emoțiilor și în ultima instanță dacă Dumnezeu nu este cinstit în trupul nostru și în emoțiile noastre și în relațiile noastre unul cu celălalt, până la urmă vom avea numai de pierdut. Doar că la unii le ia mai mult ca să înțeleagă chestiunea asta. Unii înțeleg mai repede, alții înțeleg mai târziu, dar în ultima instanță cam toți înțeleg la un moment dat în viață că doar ei au de pierdut în momentul în care se gândesc că ei fac ce vor, cu trupul lor, cu emoțiile lor, cu sentimentele lor, cu tot ceea ce ține de ei. Cum să abordăm liniile roșii, doar chestiunea asta, întrebarea asta o mai abordăm și după aceea ne apropiem de concluzie. Cum să abordăm liniile roșii sau limitele sănătoase într-un mod constructiv și eficient? Mai întâi de toate, aș zice, ar trebui de la începutul relației să căutăm călăuzirea lui Dumnezeu împreună cu partenerul sau partenera și să stabilim de comun acord cu Dumnezeu, nu doar unul cu celălalt, ci cu Dumnezeu, care ne sunt limitele, care ne sunt granițele. Și aici Iacov la un moment dat vorbește, în Iacov primul capitol, versetul 5, vorbește despre înțelepciune și spune, dacă cumva cineva nu se pricepe sau îi lipsește înțelepciunea, să o ceară de la Dumnezeu și Dumnezeu dă înțelepciune ca să poți să stabilești limite sănătoase împreună cu partenerul și sub călăuzirea lui Dumnezeu. O a doua chestiune, spuneam prima, să cerem călăuzirea lui Dumnezeu împreună cu celălalt pentru stabilirea și confirmarea granițelor. 2. Să cunoaștem și să conștientizăm permanent care sunt granițele biblice. Nu granițele noastre, ci granițele biblice. Și aici mai aduc o chestie nouă în discuție, având în vedere că relația noastră cu celălalt nu este o simplă relație de prietenie. Am găsit un băiat sau am găsit o fată cu care sunt într-o relație, celălalt s-ar putea să fie fratele meu în Hristos sau cealaltă s-ar putea să fie sora mea în Hristos. Și nu mai vorbesc de un băiat sau de o fată cu care am o relație, ci vorbesc de cineva pentru care a murit Hristos, cineva care a fost răscumpărat de Hristos, convertit prin puterea Duhului Sfânt și cu care eu am o relație și dincolo de relația noastră de prietenie sau de iubire sau în vederea căsătoriei, relația mea cu celălalt este o relație și de frate, soră în Hristos, în trupul lui Hristos. Și în momentul în care relația mea va fi afectată de faptul că n-am limite sau trec limitele, este afectat trupul lui Hristos implicit. Nu e o chestiune doar de două persoane care, ok, ei plătesc prețul sau trag ponoasele și își asumă consecințele pentru felul în care și-au călcat limitele. Nu e doar o chestiune atât de simplă, ci trupul lui Hristos este afectat în momentul în care două persoane nu înțeleg că relația respectivă nu e doar o relație care are de face cu granițe fizice sau emoționale sau relaționale, ci are de face cu granițe biblice pe care Dumnezeu le impune în relația respectivă. Apoi, o a treia chestiune, spuneam să căutăm călăuzirea lui Dumnezeu, să cunoaștem și să conștientizăm permanent granițele biblice, și anume faptul că celălalt poate e frate, soră în Hristos, înainte de a fi partener sau parteneră în relația noastră cu el, cu ea. A treia chestiune, să comunicăm explicit, clar și apăsat care ne sunt principiile, valorile și granițele sau limitele în relație. Comunicarea clară, explicită și apăsată ajută la clarificarea relației respective, pentru că atunci amândoi știu care e punctul de pornire, amândoi știu până unde pot să-și permită anumite emoții, atingeri, chestiuni fizice sau de altă natură și lucrurile sunt clare și pentru unul și pentru celălalt. Aici aș merge un pic mai departe. Cum abordăm limitele sănătoase într-un mod constructiv și eficient, confruntând în dragoste orice situație în care granițele sunt încălcate. Când se calcă vreo graniță, nu închid ochii și mă fac că plouă, când se calcă o graniță, trebuie să o confrunt.
de ce, cum s-a ajuns în situația respectivă. Nu neapărat caut vinovatul, ci caut sursa problemei. Care e cauza? Poate că, uite, în context, dacă identific că e un context anume, data viitoare să ne ferim de contextul respectiv. Spunea aceea, și era foarte, foarte interesantă morala chestiunii, era un fel de poezie, da? Nu e poezie, e așa o chestie mai artistică. Spunea, merg pe o stradă, e noapte, merg spre serviciu, e o stradă destul de cunoscută, dar becurile nu funcționează iluminatul public. La un moment dat cad într-o groapă. A doua seară, merg pe stradă. Pe aceeași stradă nu funcționează iluminatul public, e beznă. Știu că este o groapă undeva pe stradă, cad din nou în groapă. A treia seară, merg pe aceeași stradă, e beznă, iluminatul public nu funcționează, știu că este o groapă, știu că am căzut și a doua oară în groapă. De data asta încerc să-mi dau seama cam pe unde e groapa și ocolesc groapa. Și merg înainte. A patra seară, merg pe altă stradă. Pentru că știu că pe strada cealaltă e o groapă și risc să cad în groapă. Cam așa funcționează confruntarea în momentul în care, confruntarea în dragoste, bineînțeles, în momentul în care sunt încălcate limitele. Știu că în contextul respectiv n-am reușit să ne abținem, n-am reușit să ținem mâinile acasă, n-am reușit să ne stăpânim emoțiile. Hai să evităm contextul respectiv. Mergem pe o altă stradă. Confruntarea asta în dragoste nu are de face cu punerea la zi a celuilalt. Tu ești de vină din cauza ta. Dacă ți-ai fi păstrat limitele sau dacă ți-ai fi ținut cuvântul pe care ți l-a dat la începutul relației, nu celălalt e vinovat. Nu țintim persoana, ci căutăm rezolvarea problemei. Hai să vedem împreună care e cauza, care e contextul pe care am putea să le evităm, cum am putea să facem în așa fel încât să nu mai trecem limita asta pe parcursul relației noastre, dar confruntăm situația respectivă. Și apoi, o ultimă chestiune, să căutăm rezolvarea conflictelor provocate de încălcarea granițelor. În momentul în care se încalcă o graniță, nu-i capătul relației. S-ar putea unii să vadă ca un sfârșit de relație, gata, totul e dramatic, tragic, s-a sfârșit cu relația noastră, celălalt, deși am comunicat foarte clar de la început, a făcut fix ce am zis să nu facă. Nu-i sfârșitul relației, ci s-ar putea chestiunea asta, rezolvată într-un mod sănătos, să întărească relația respectivă. Pentru că odată ce îmi dau seama cum reacționează celălalt când calc o graniță, cum reacționez eu în momentul în care sunt supărat sau tensionat, deja cunosc ceva în plus despre mine, cunosc ceva în plus despre noi și relația s-ar putea să se transforme într-o relație și mai solidă dacă rezolvă într-un mod sănătos conflictul pe care îl provoacă o astfel de încălcare. Până la urmă, liniile roșii, limitele în relații sunt aspecte fundamentale pentru construirea și menținerea unor relații sănătoase sau unor legături sănătoase și nu există altă cale decât relații sănătoase dacă vrem să avem parte de respect reciproc, consimțământ, înțelegere și dincolo de toate chestiile astea aș adăuga binecuvântarea lui Dumnezeu în relațiile noastre. Dacă vrea cineva să citească Isaia 58, versetul 11, știu că aveți tot Bibliile, sau și dacă nu le aveți Bibliile fizic, dar pe telefon, sigur, găsește ceva repede. Isaia 58 cu 11, un verset de final. Și foarte interesant cum vine versetul ăsta, vine într-un context în care la început se vorbește de atitudini nesănătoase, după ce atitudini sănătoase, de rezolvarea unor chestiuni și în ultima instanță de promovarea unui model sau unui exemplu. A găsit cine e primul? Domnul te va călăuzi neîncetat, îți va sătura sufletul chiar în locuri fără apă și va da din nou putere mădularelor tale. Vei fi ca o grădină bine udată, ca un izvor ale cărui ape nu seacă. Dacă o să citiți contextul, și foarte interesant contextul, în prima parte a capitolului se vorbește de relații nesănătoase, se vorbește de investiții, limite nesănătoase în relații unei cu alții. Odată ce sunt rezolvate limitele respective, cauzele limitelor nesănătoase sau a conflictelor, a tensiunilor, odată ce sunt depășite chestiunile astea, Dumnezeu zice, nu numai că o să o duci bine, că nu o să ai tensiuni, conflicte sau nu o să ai probleme cu ceilalți, dar eu te voi face să fii ca o grădină bine udată, vei trăi binecuvântarea lui Dumnezeu, vei vedea ce înseamnă să te călăuzească Dumnezeu, să stai sub protecția lui Dumnezeu
ce înseamnă să îți dea Dumnezeu, eu știu, cum zice și în navigație, mai ales când foloseau vântul ca și propulsie, să-ți bată vântul în pânze, știi? Să ai vânt la pupă, vânt din spate, vei vedea ce înseamnă să fie Dumnezeu cu tine în relația respectivă și Dumnezeu să-ți deschidă ușile și să îți clădească viitorul.